Salut! Astăzi vreau să-ți prezint un blog culinar uh, pe care doresc să-l vând. Este un site foarte bine realizat, gândit ca și o revistă de rețete culinare, astfel că în meniu poți găsi rețete, aperitive, supe, ciorbe, mâncăruri gătite. La ingrediente am vrut să uh, principale pe care le poți folosi în rețetele tale. Ustensile de bucătărie, aici vei putea găsi mai multe informații despre ustensilele moderne pe care le poți folosi în rețetele de sărbători. Poți completa mai multe rețete decât am pus eu până acum. Aceste rețete sunt chiar făcute de mine. Uh, La călătorie m-am gândit să pun rețete din diverse zone ale țării sau chiar din călătorii în străinătate. Uh, Aici poți completa tu din călătoriile tale rețetele care ți-au plăcut, care ți-au atras atenția. La reclamă ai să oferi posibilitatea partenerilor sau utilizatorilor să-și pună reclame pe site. După cum vezi, eu mi-am pus reclame pentru serviciile pe care le ofer de realizare site-uri, magazine online. Totodată am pus și reclame plătite, AdSense, în cazul în care te hotărăști să cumperi acest blog. Uh, Voi putea ajuta să schimbi uh, contul de AdSense cu contul tău pe care ți-l creezi. Uh, Revenind la rețete, completa cu rețetele tale, cum am spus. Uh, Ele sunt aranjate frumos, rețetele cu descriere, ingrediente, mod de preparare. Este un site foarte util celor care le place să gătească. Uh, Eu sper să continui acest proiect tu, cel care vei cumpăra acest blog. Prețul este unul destul de uh, avantajos. Uh, Nu exagerez cu prețul. Uh, Este un blog care este indexat de Google. Ai toate ingredientele pentru a te dezvolta în continuare, nu trebuie să o iei de la capăt. Acest blog eu zic că te va ajuta să îți promovezi rețetele tale, să te faci cunoscut în domeniu. Îți mulțumesc și sper să ne auzim pentru o eventuală achiziție a acestui site. Mă poți contacta aici o să las pe YouTube datele mele de contact.